Vă mulțumesc pentru florile frumoase și florile are. Ce a scris voi aici, să audă lumea cu voce tare. Eu am citit în liniște, vedeați la doamnă. Învățătoarea noastră este o zână dragă și frumoasă. Mereu are pentru noi un sfat bun, o vorbă duioasă, un zâmbet și un chip cu priviri calde. Ea e înzestrată cu minte și inimă minunată, e ca o adiere lină, un suflet plin de lumină. Ei îi cerem ajutor mereu, o rază plină de speranță și zilnic ne învață ce-i bun și de folos în viață. Bravo! Observarea noastră s-a încheiat, acum urmează, cum se zice, masa și dans. Dacă răbdare, facem și poze. Ia să le faci toate poze.